Salutare, prieteni, și bine ați revenit pe canalul meu de YouTube, PAC Art Creativ. Astăzi voi aborda o temă foarte importantă, și anume prepararea vopselelor. Orice artist care are un canal de YouTube are și această temă, abordează și această temă, și chiar îmi aduc aminte că cu ceva timp în urmă, când am început să torn tablouri în acril, practic mă uitam la absolut toți artiștii să văd fiecare cum își prepară culorile. Unii foarte tehnici la miligram, alții luau totul la fluiditate, puneau pe hârtie, înclinau să vadă care este mai fluidă, care este mai puțin fluidă. Eu chiar mi-am spus, este artă abstractă sau matematică, și vreau să vă spun că eu am mers mai mult spre partea abstractă și nu îmi pregătesc culorile practic la miligram, toate să aibă perfect aceeași fluiditate. Asta am făcut la început, dar pe urmă am început să le fac la ochi, pentru că la un moment dat simți vopseaua, știi ce vrei să faci și atunci nu mai ai nevoie să cântărești, să probezi fluiditate, dar nu asta era tema de care vroiam să o abordez, ci faptul că fiecare vopsea are o anumită consistență. Și chiar dacă eu la întrebările care este rețeta ta, eu spun 2 părți medium, o parte vopsea, o parte apă, adevărul este undeva la mijloc, pentru că aceasta este formula de bază. Dar în funcție de consistența vopselei, în funcție de marcă, vin cu mai multă sau cu mai puțină apă. Într-adevăr, merg pe 2 părți medium și o parte vopsea, iar ca să ajung la fluiditatea pe care o consider eu optimală pentru tabloul pe care vreau să-l fac, atunci jonglez cu apa. Și pentru că veni vorba de consistența vopselei, vă dau un singur exemplu, PBO. Eu folosesc PBO destul de mult, îmi place, vopseaua are un luciu foarte frumos în momentul în care se usucă. Nu știu dacă o să vedeți, aici am un mic tablou, uitați-vă. Deci aici am folosit numai PBO. Deci un luciu foarte, foarte frumos de vopselei. Eu nici nu mai mi lăcuiesc lucrările, pentru că nu este nevoie. Deci hai să spunem că acel verniș îmi proteja suprafața pentru 100 de ani. Nu am eu nevoie să îmi reziste un tablou 100 de ani. Cine îl cumpără și îl poate lăcui dacă vrea să-l păstreze 100 de ani și să-l admire 100 de ani. Legat de consistență, avem un exemplu foarte relevant. Albastru, negru de la PBO, deci o vopsea foarte frumoasă, o culoare foarte frumoasă, e puțin metalizată, este un albastru cu tente de negru, foarte interesantă, și negru ivory de la PBO, foarte, foarte intens, când se usucă are un luciu foarte frumos. Și o să vă arăt, acesta nu o să-l pregătesc pentru că am deja pregătit, o să vă arăt numai interiorul, uitați, și lucește înăuntru, iar toată ziua, dacă stau așa cu el, nu va curge absolut nimic. Atât este de
de consistent. De fapt, cum îmi prepar acest negru? Mai întâi pun apă într-un pahar destul de mare, într-un recipient mai mare, adaug vopseaua, o amestec bine și fac lucrul ăsta cam 2 zile. După care vin cu medium și mi creez fluiditatea care o am nevoie. Bineînțeles că aș fi putut să folosesc de la Amsterdam negru, să-l prepar normal ca pe orice alte culori, dar mie îmi place foarte mult acest negru Ivory. Are un luciu și pentru negative space este perfect. Îl recomand 100%. Fiecare este liber să aleagă, dar eu vă spun din punctul meu de vedere. Am mai pregătit tot așa de la PBO. Am luat câteva culori care oricum îmi trebuiesc mie. Tuburile de la PBO, chiar dacă aici scrie High Viscosity, asta înseamnă că sunt destul de viscoase, sunt concentrate. O să vedeți că nu este chiar așa. Iar la aceste culori am nevoie de mai puțină apă decât la dozele mai mari de 500. Acesta este un oranj. Uitați, și acesta este destul de... Dar este destul de consistent, dar este totuși mai fluid. Acesta o să curgă dacă îl las, spre deosebire de negru pe care vi l-am arătat. Mai am și un Liquitex, un verde, aqua verde. Da, de la Liquitex, destul de fluid aici, foarte puțină apă, am nevoie de se și aude, și Amsterdamul, este un turcoaz. Aici pot să spun că se aplică rețeta de 2 părți medium, o parte vopsea și o parte apă. Să nu vă mai plictisesc. Din fiecare, mai puțin din negru, o să prepar vopseaua și o să vedeți cum ajung la fluiditate, la fluiditatea care am nevoie și practic câtă apă necesită fiecare vopsea în parte. Haideți să vedem. Deci, am pregătit 5 nuanțe, firme diferite, Amsterdam, PBO, Liquitex, PBO, mai mult PBO pentru că eu sunt fan PBO și sunt mulțumit de cum se lucrează, de cum se prepară și mai ales de luciul pe care îl are tabloul în momentul în care se usucă, dar bineînțeles fiecare cu preferințele lui. Nu că Liquitex sau Amsterdam nu ar fi bune, sunt foarte bune, dar eu sunt mulțumit cu PBO. Și, bun, acum nu folosesc numai PBO, le și amestec culorile pentru că m-ați întrebat și despre celule. Am observat că atunci când combin diferite firme, rezultatul în ceea ce privește celulele este mai bun. Ia să vedem, să îmi aprind și puțin lumina ca să avem mai multă vizibilitate. Bun, o să am pregătit 5 pahare și un cântar. Prefer să mediumul și vopseaua să le cântăresc, pentru că asta mă ajută să-mi fac proporția de care efectiv am nevoie. Iar în funcție de viscozitatea și de concentrația vopselei să vin cu apă. Deci voi veni cu 40 de grame
de medium. Deci folosesc Ovatrol. Ăsta este mediumul pe care îl folosesc. Întotdeauna altceva. Am folosit și alte mediumuri, dar nu sunt atât de mulțumit cum sunt cu Ovatrolul. Deci ăsta este mediumul meu standard. Așa, haideți să pregătesc mai întâi mediumul. Merg pe 40, ok, sunt 42 de grame, nu este nicio problemă dacă avem câteva grame mai mult sau mai puțin. Oi, aici chiar avem 50, o să-l pun deoparte, nu e nicio problemă. Așa cum am spus, arta abstractă nu este matematică, din punctul meu de vedere. Nu stau să îmi pregătesc vopselele la gram sau să mă canonesc cu hârtiuța, să probez fiecare vopsea cât de fluidă este, dacă este mai fluidă decât alta. Așa. 40, deci avem așa 40, 41, aici 50. Bun. Am terminat cu mediumul. Și acum să începem cu acest oranj care l-am ținut înclinat. Haideți să facem Haideți să facem acest negru albăstrui mai întâi ca să se scurgă vopseaua de pe capac. Deci am 41, o să merg până la 60. Uitați cât de fluid este. Nici nu am nevoie să merg până la 60. La cât de fluid este. Haide, băi. Ok, am mers până la 56. Luăm o spatulă și amestecăm. Folosesc apă distilată, nu folosesc apă de la robinet. Am încercat să aflu o explicație de ce toți artiștii folosesc apă distilată, nu am găsit niciuna, așa că m-am gândit eu de ce ar putea fi. Probabil din cauza clorului care este în apa de la robinet, cel puțin prin Europa. Nu știu cum este prin alte părți. Deci, uitați-vă. Cam asta este consistența. Și o să vin acum, avem 60, o să vin până la 80. Aproape 80. Cu apă. Pare puțin cam fluid, dar încă un lucru pe care îl fac eu și pe care vi-l sugerez și vouă dacă considerați interesant. Astăzi îmi pregătesc vopseaua și mâine o torn. De ce? Pentru că las practic timp să se omogenizeze vopseaua cu mediumul și cu apa. Ies bulele de aer, foarte important. Și a doua zi
veți observa că vopseaua este puțin mai consistentă și atunci mai veniți cu puțină apă. Deci, uitați, asta este consistența pe care o am de la două părți medium, o parte vopsea și o parte apă. Uitați, se creează practic un mic munte, ca să spun așa, în pahar. Nu știu dacă se vede la voi, este o vopsea foarte frumoasă. Acest negru albăstrui. Mergem mai departe cu acest Aqua Green de la Liquitex, care este o vopsea ceva mai fluidă decât PBO. Uitați, se și vede. Deci, am venit cu 20 de mililitri de vopsea și acum amestec. Foarte frumoasă vopsea. Puteți vedea deja diferența între albastru-negru de la PBO și Aqua Green de la Liquitex. Liquitex este, această vopsea este mult mai fluidă. Deci dacă voi veni cu încă o parte de apă, atunci va fi foarte, foarte fluidă. Deci voi veni numai cu 10 ml de apă. Cred că și 10 ml este mult. Dar așa cum v-am spus, a doua zi deja vopseaua este puțin mai groasă și aici probabil că nu o să trebuiască să mai pun apă. Uitați. Deja se vede în pahar că nu mai face același munte cum făcea la PBO. Deci, cu apă mai puțină, am obținut aceeași consistență ca la cealaltă vopsea. Bun. Haideți să venim cu oranj. La oranj deja se schimbă situația. Uitați ce consistentă este. Uitați ce consistentă este vopseaua. Da. Practic rămâne mare parte pe spatulă. Este foarte cleioasă. Uitați, este foarte, foarte cleioasă. Deci aici am deja 50 de mililitri în total. Cred că nici n-ar mai fi nevoie să mai adaug, dar mai vin cu puțină totuși. Deci acum ar trebui să am 20 de mililitri de oranj și amestecăm. Da, deci uitați-vă, îmi rămâne practic pe spatulă. Îmi rămâne vopseaua. Amestecăm, amestecăm, amestecăm. Da, uitați, abia că se scurge
de pe spatulă vopseaua, atât de consistentă este. Și o să vin cu 20. Chiar mai mult, am venit de 20 de mililitri de vopsea. Deci este încă groasă și nu s-a dizolvat toată vopseaua de pe spatulă. Încă nu s-a dizolvat tot. Ia să vedem. Uite. Și aici practic am numai vopsea. Numai vopsea. Pe spatulă. Este clar că va trebui să mai vin cu apă. Uitați, nu se scurge, nu este suficient de fluidă încât să-mi vină până jos, așa că o să mai vin cu 10 ml. Deci cam asta este modul în care îmi prepar vopselele în funcție de viscozitatea pe care o are practic vopseaua pe care o folosesc, vopseaua de bază, completez cu apă mai mult sau mai puțin. Uitați, acum avem aceeași consistență, dar cu o parte și jumătate mai mult apă. Aici avem un roșu de Veneția. Este mai mult un cărămiziu, după cum pare, care iarăși este o vopsea mai fluidă. Ok. Nu am mai pus 20 de mililitri, am pus ceva mai puțin pentru că este mai concentrată. Foarte frumoasă nuanță. Să știți că la PBO, la gama PBO, puteți găsi niște nuanțe pe care în alte părți nu le găsiți. Nu că nu ați putea să le faceți din combinația de mai multe culori, dar la PBO le găsiți gata făcute. Cum ar fi aceste nuanțe de cărămiziu, sunt niște nuanțe de galben foarte frumoase, niște nuanțe de crem, iarăși, foarte interesante. Da. Și aici o parte de apă. Iarăși, cred că am pus puțin cam multă apă, dar față de fluiditatea vopselei, dar nu, cred că este bine. Da, uitați. Uitați. Practic, aceeași fluiditate o am. Da, și aici mi-a rămas puțină vopsea pe spatulă. Da, perfect. Bun, am pus mai multe pahare decât pregătisem vopsea, dar nu este nimic. Venim acum cu Amsterdam, care iarăși este o vopsea destul de fluidă.
și unde proporția de două părți medium, o parte vopsea și o parte apă, merge destul de bine. Foarte repede s-a omogenizat. Amsterdam este iarăși o vopsea foarte bună. Este o vopsea foarte bună, se omogenizează repede și se lucrează frumos. Am venit cu 20 de ml de apă, ceea ce e cam mult sau? Nu, cred că este mult, pentru că mâine, așa cum v-am spus, vopseaua va fi, da, va fi puțin mai groasă. Dar la Amsterdam maximum o parte apă, maximum. Ceea ce la PBO nu este cazul. La PBO trebuie mers întotdeauna cu o cantitate mai mare de apă. Cel puțin pentru dozele de 500 de ml de vopsea. Da, uitați. Practic, aceeași fluiditate ca și celelalte. Deci, în mare, cam asta e. Sper să fie avut răbdarea să urmăriți tot și să fi înțeles mecanismul meu. Ce ar mai fi încă ceva de arătat atunci când vorbim despre, uitați, pentru că tot mai am un pahar cu medium, o să mai preparăm un gri de la PBO, gri metalizat, pentru că culorile metalizate sunt în general mai grele, sunt iarăși mai consistente, uitați. Uitați. Și aici aveți iarăși nevoie de ceva mai multă apă. Același lucru mi se întâmplă la cupru de la PBO. Am nevoie de mai multă apă și chiar o să prepar acest gri, pentru că nu mai am, uitați-vă. Uitați-vă. Foarte mare consistență. Foarte mare consistență la PBO 70. Deci am avut 50 de ml medium și 20 de ml de vopsea. Culorile metalice sunt puțin mai grele. Aveți nevoie de puțin mai multă apă pentru fluidizare. Așa. Deci, practic, dacă vin cu apă până la 90, cum ar fi fost normal, vopseaua va fi groasă. Iar cel puțin pentru open cup sau pentru Dutch pour, pentru atunci când suflăm cu făunul, cu uscătorul de păr, acesta va fi foarte gros și nu se va întinde și nu vom avea rezultate. Uitați, deci cu 20 este deja foarte consistentă. Și atunci vom mai veni
facem mizerie. Vom mai veni cu apă. Deci 90, o să mai vin cu 10 ml. Este posibil mâine încă 10 ml de apă să mai am nevoie pentru acest gri în momentul în care o să-l folosesc. Sper să vă fie util acest tutorial. Am încercat pe cât posibil să nu intru în foarte multe detalii tehnice și să vă explic cât mai simplu modul de preparare. Uitați, deci deja este la fluiditate bună, dar eu o să am nevoie încă să-l mai diluez, încă să-l fac puțin mai subțire, pentru că vopselele metalizate nu se întind atât de ușor. Ele trebuie să fie puțin mai fluide. Deci, încă un pont pe care îl puteți afla de la mine, din ceea ce mi-am dat eu seama, din experiența mea, vopselele metalizate, pentru a avea rezultate bune, trebuie să fie mai fluide decât celelalte vopsele clasice, normale. Bun, vă mulțumesc mult de tot pentru că m-ați urmărit. Sper ca în curând să mai vin cu noi informații și îmi puteți scrie, îmi puteți lăsa în comentarii ceea ce v-ar interesa să mai vedeți și vă doresc mult succes în a face tablouri cât mai plăcute și pentru ca acest hobby pe care îl aveți să vă aducă cât mai multe satisfacții. Vă mulțumesc din suflet, la revedere!